Dacă ții posturile, probabil că spui problema ce alegeri ar trebui să faci astfel încât alimentația ta să rămână echilibrată, bogată în nutrienți de calitate și să nu te îngrași. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest clip îți voi vorbi despre câteva alimente pe care e bine să le incluzi în meniul tău zilnic pe perioada postului, în mod particular în postul Paștelui. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Postul Paștelui este unul dintre cele mai lungi posturi din an, durează 40 de zile și pare să fie cel mai greu de ținut, atât pentru cei care se confruntă cu kilogramele în plus, cât și pentru restul persoanelor care decid să ia o pauză alimentară. Postul înseamnă excluderea alimentelor de origine animală, respectiv carne, ouă, lapte, brânză și a derivatelor acestora. Postul Paștelui are cele mai puține dezlegări la pește, iar cei care țin dietă se confruntă cu o problemă majoră: ce să mănânc de post astfel încât să nu mă îngrași? Asta pentru că se știe că anumite mâncăruri de post pot fi foarte bogate în calorii. Cele mai cunoscute alimente pe care oamenii le consumă în perioada postului sunt cartofii, fasolea, conserve din legume, multă pâine și paste făinoase, dulciuri de post, ceea ce poate atrage după sine acumularea de kilograme. Totuși, faptul că renunțăm la alimentele de origine animală nu trebuie să ne sperie și să ne facă să consumăm în exces variantele lor de post, pentru că riscăm ca postul să ne facă mai mult rău decât bine. Rămâi aici pe canalul Superfit pentru că în continuare îți voi spune ce alimente ar trebui să consumi în perioada postului, astfel încât să eviți creșterea în greutate. Alege legume și fructe de sezon. Fă o listă cu legume și fructe de sezon pe care le poți lua din piață și bucură-te de beneficiile și de nutrienții acestora. Morcovi, pătrunjel, țelină, păstârnac, praz, varză, spanac, conopidă, ridichi negre, ceapă verde, salată, mere, citrice. Iată doar câteva dintre alimentele care nu ar trebui să-ți lipsească de pe lista de cumpărături. Sunt extrem de multe variante prin care putem găti legumele astfel încât să fie și gustoase și de post. Începe și perioada urzicilor și ale urdei, astfel că ne putem bucura din plin și de beneficiile acestor plante. Leguminoasele sunt surse excelente de proteine vegetale. În perioada postului suntem tentați să alegem fasolea ca alternativă la proteina din carne, în primul rând pentru că o putem găti în mai multe feluri. Dar la fel putem spune și despre năut, linte, amarant, care sunt surse excelente de proteine vegetale și care pot fi la fel de ușor de preparat. Năutul și mazărea sunt surse excelente de proteine vegetale, fibre și acid folic și în plus au o valoare calorică moderată. Lintea este și ea o sursă excelentă de proteine vegetale și poate reduce nivelul glicemiei în comparație cu alte alimente care sunt bogate în carbohidrați. Optează pentru consumul de cereale integrale și pseudocereale. Fie că vorbim de ovăz, quinoa, chia, hrișcă, grâu, secară sau orez brun, toate aceste alimente pot fi de un real ajutor în perioada postului. Cerealele integrale și pseudocerealele furnizează o varietate mare de nutrienți importanți și vorbim aici de fibre, vitamine, minerale, proteine și antioxidanți. Consumul regulat de cereale integrale poate reduce riscul de boli de inimă, diabet, zaharat de tip 2 și obezitate. Bogate în fibre, cerealele integrale îmbunătățesc semnificativ sănătatea digestivă. Persoanele cu intoleranță la gluten ar trebui să evite grâul, orzul și secara și să înlocuiască cu hrișcă sau orez. Evită alimentele procesate și alege gustări sănătoase. Rafturile magazinelor abundă de dulciuri de post procesate, a căror listă de ingrediente lasă de dorit. Alege gustările sănătoase și hrănitoare, cum ar fi fructele proaspete sau uscate, nuci, migdale, semințe crude. Un exemplu de gustare practic și gustos este mixul de nuci și fructe uscate, care se poate personaliza în funcție de preferințe, dar trebuie avut grijă la cantitate, deoarece nucile sunt foarte bogate în calorii. 100 de grame de nuci pot ajunge la 500 de kilocalorii. O porție ideală de nuci ar trebui să aibă circa 25-30 de grame. Atenție la laptele vegetal. Laptele vegetal este gustos și poate înlocui laptele de vacă în multe preparate. Este obținut din leguminoase, cereale, oleaginoase și este preferat în general de cei care suferă de intoleranță la lactoză. În perioada postului este un înlocuitor ideal al laptelui de vacă pentru persoanele care preferă să bea cafea cu lapte și să servească cerealele cu lapte la micul dejun. Este sănătos și ușor pentru că în general nu conține zahăr, are o cantitate redusă de acizi grași saturați, iar dacă este făcut din orez, soia sau mei, nu are nici
nici gluten. Atenție însă la variantele de lapte vegetal din comerț care conțin aditivi sau adaos de zahăr. Cea mai sigură variantă de lapte vegetal este cea făcută în casă, fie că vorbim de lapte de migdale, lapte de cocos, lapte de soia sau lapte de ovăz. La final mai vreau să spun că postul nu înseamnă doar mâncare, ci mai ales suflet. Așadar, atunci când ținem post, nu trebuie să renunțăm doar la mâncare, ci și la alte obiceiuri care ne fac rău corpului și sufletului. Postul trebuie să fie despre noi, despre bunătate, răbdare, liniște și pace. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești.